Salut tuturor, sunt la Romairo la Black Sea Defense and Aeronautics Aerospace, pardon. Expo BSDA pe scurt. O expoziție unde teoretic țările din jurul Mării Negre expun tehnică de luptă, practic au venit și alți expozanți și vreau să vă arăt acum cam ce se poate găsi pe aici, un episod special. Să începem cu zona asta unde sunt pompierii. Au venit cu echipamente mari. Macarale, aici avem un centru de instruit populația la dezastre. În fine, au foarte multe echipamente acolo. Dar haideți să plecăm spre zonele cele mai interesante, unde avem avioanele și mașinile de luptă și o să intrăm un pic și într-o hală, pentru că vreau să vă arăt cum arată niște rachete din acelea pe care le știm mai mult din jocuri. Aici, iată o auto specială Land Rover, un Range Rover cu periscop deasupra, cameră termală, cameră de vedere normală și una termoviziune pentru patrularea frontierei. Asta se folosește. Undeva aici avem și mașinile jandarmeriei, tunuri de apă, în caz că protestele ajung prea departe, ca să spunem așa. Au aici și un dog kennel, nu știu cum să zic în română, pentru că coteț sună ciudat. Am venit cu câinii jandarmeriei și expun aici. Au și aer condiționat, nu vă faceți griji, sunt în siguranță acolo. Vedem avioanele. Forțele americane au venit cu ceva tehnică de luptă aici. Vedeți un Apache. Elicopter Apache, care, sincer să fiu, mi s-a vrut foarte lung. Nu așteptam să fie așa lung. Nu se poate intra mai aproape de el, sau poate și putea intra arătând legitimația asta de presă, dar o cred că are rost. Acesta e Apache-ul. Aici în stânga avem un F-16. Este al americanilor, cred că este venit de la Covelnicianu sau de la baza de la Fetești, unde e acum oprit, dar haideți să vedem și în spate pe cele românești. Sper că se aude sunetul, mi-am pus căștile ca să ia sunetul din microfonul căștilor și n-am cum să verific dacă se aude, dar sper că auziți ce spun. Ok, aici un elicopter de transport, tot al forțelor americane. Urmează șoimul, avionul nostru. Frumos avion, nu știu că se mai produc la noi, dar mi se pare că sunt avioane foarte bune de antrenament și de patrulare eventual. Ah, mersi Coco, mă bucur să aud asta. Aici în spate este un Puma socat, tot din dotarea forțelor românești și ceva tehnică de luptă. Haideți să vedem ce e aici. Foarte mulți copii încântați să vadă puști și mitraliere. Un F-16 de al României, observați sigla pe spate. Mărișor avionul. Aici un soldat căruia sigur este foarte cald pe vremea asta, pentru că astăzi vremea e perfectă, nu e niciun nor pe cer. Suntem la Romairo, după cum spuneam, la BSDA, Black Sea Defense Aerospace Exposition. Un avionaj mic tocmai decolează. Avem aici, sincer să fiu, nu știu ce este acesta, poate să fie un robot de transport sau un detector de mine. Nu știu, aflăm după aceea. Avion de transport în spate al forțelor române. Aici un sistem cu 3 rachete. Costume EOD, adică Explosive Ordnance Disposal, de distrugerea bombelor, să spunem. Și acesta este costumul. Foarte mare și foarte greu. Salut, Doris! Îmi place această trusă. Ce vedeți acolo este o trusă de oglinzi. Pentru a strecura oglinda în diverse locuri ca să vezi mai bine ce se întâmplă acolo și diverse alte unelte, un sonar portabil pentru scafandrii, barcă și echipament pentru scafandrii.
Aici ne apropiem de zona halelor. Sunt trei hale în care mai sunt expozanți, dar întâi spuneam mai ales să ne mutăm aici pe afară să vedem tehnica de luptă și după aceea intrăm. Intrăm doar puțin la două standuri să vă arăt unele chestii. Mașină de comunicații. Aici avem, acesta este sistemul Gepard. Antiaerian. Două tunuri de calibru mărișor pentru a trage în avioane și elicoptere. În dreapta aici vedeți tancul românesc TR-85M1, Bizonul, după cum mi se spune, echipat complet. Pe acesta sunt sigur că l-ați mai văzut și la paradele militare. În fața mea aici este un dragor de mine, practic un fel de plug mare care merge prin câmp și distruge minele. Cred că costă plugul în momentul când rămâi fără el după câteva explozii. Un alt sistem de lansare rachete. Da, deci este un dragor de mine pe șasiu de tank TR-85. Practic un tank cu plugul ăsta în față. Tirania, transportorul blindat care, dacă nu mă înșel, este și utilizat de forțele românești în diverse teatre de operațiuni, parcă este și în Afganistan. Diverse variante de echipare, acesta e ambulanță, acela este evacuare. Încă unul la ambulanță. Un sistem suport pentru cu macara. Și aici sunt mașini ale poliției militare. Mașini normale și diverse alte. Camionul făcut celebru de diverse filme de zombi în care trece prin orice. Are poliția militară. Unul se numește Cougar. 7 metri. 105 km viteza maximă. 25 de tone masa totală. Dacian. Dacă mașinile sunt în folosință sau sunt scoase din uz. Nu, sunt în folosință. Cred că mai degrabă se folosesc totuși doar pentru exerciții și la parade militare, deoarece în afara celor duse deja în Afganistan sau în Irak, nu știu, mai suntem acolo, cele din România nu au o altă întrebuințare, dar sunt toate funcționale, au venit aici pe picioarele lor sau pe șenilele lor în unele cazuri. Un Vamtac, un fel de Humvee făcut de spaniol, dacă nu mă înșel. Aici avem un LAROM, un lansator de rachete. Un tun antiaerian cu camuflajul montat pe el. Aici în dreapta este un Chevrolet Tahoe, sau Tahoe, cum se pronunță. Este al STS-ului. E un sistem de comunicații. Acestea, dacă nu mă înșel, sunt parcate mereu acolo, asemănătoarea la sediul STS-ului, Serviciul de Transmisiuni Speciale. Are niște antene mari cu care sunt sigur că atunci când zice dacă e liber colegul, se aude pe 300 de km în jur. Alte echipamente ale poliției militare, aici este un container de comandă, are niște servere înăuntru. Și alte unități, alte mașini de transmisiuni. Nu ce mai găsim, aici sunt autospecialele CBRN, înseamnă intervenție la probleme chimice, biologice, radiologice și nucleare. Nu vreți să vedeți din astea în acțiune. Un avion foarte vechi, nu știu cum a ajuns aici și nu știu ce este parcat aici, vi-l arăt imediat. Deci cam acestea sunt mașinile, haideți să ne dăm și la avion, este semnat de foarte multă lume. Nu știu ce este, e un Boeing 727. 707. Nu știu ce este colantat cu 100 de ani de la Marea Unire. Dar nu contează, în fine. Foarte mulți oameni au semnat pe el. Și din ce văd aici în jur, de ce n-ai vrut să fie în avion? Cred că încă se mai poate semna pe el. Avem aici un avion. Are o variantă civilă, totuși. Laborator mobil de intervenții. Ce vedeți în spate? Sistemul acesta montat deja pe un camion Renault, este un radar Thales de rază medie.
duce undeva și asigură acoperire radar în acea zonă. Se învârte aici, sper că nu e și pornit ca să nu facem cancer. O altă auto specială de tot de decontaminare, dar cred că este de decontaminare apă mai degrabă. De suport. Haideți să intrăm un pic în hala C, unde sunt niște mașini de luptă pe care vreau să le vedeți. Da, deci cam așa arată halele de la BSDA. Aici este o mașină nemțească, nu mă pune să-i pronunț numele, Achleitner firma. Mai interesant este acest vehicul care se cheamă NIMR-44. Are și o mitralieră pusă deasupra. Nu știu exact cine îl produce, dar vreau să vă duc la cel mai mare vehicul pe care l-am văzut în această expoziție. Un alt radar. Rheinmetall, dacă nu mă înșel, este cel mai mare producător de tehnică de lucru din Germania. Au dus un camion din acesta cu aspect foarte high-tech. BMW cu motocicletele. Unde este camionul de care ziceam? Vezi, nu imediat. Vezi niște UAV-uri. Da, motorul. Niște turele care mi-aduc aminte de cele din Star Wars. Aha, și uitați aici vehicolul. Mărișor, nu? Lockheed Martin 44, asta este numele lui. Nu scrie altceva. E mare, uitați aici cât amortizor. Deci pot să bag capul cu totul aici în zona de amplitudine a amortizorului și face el cursa. Observați și sistemul uși cu deschidere în zone opuse. Bun, cam asta a fost interesant în hala C. Sunt foarte multe companii, desigur, mai mici, care expun diverse sisteme de luptă sau arme sau sisteme de suport. Undeva în spate am văzut și Renault, care venise cu mașini electrice. Este ultima zi a... Da, trebuia să mișc companal. Este ultima zi a expoziției, apropo, dar oricum intrarea e ceva mai complicată. Trebuie să ai noi invitații, dar în fine, business to business, cum ar fi, și e mai greu de lucrat. Deși am văzut foarte mulți copii. Deci veniți cu profesori, zeci, sute de copii în grupuri mari pe aici. Ce mă miră de asemenea este că am văzut și foarte mulți soldați care tot luau cliente de pe la diverse standuri, adică sună așa, de parcă le-ar da armata niște bani și ar zice și vă luați voi ce veste vreți. Dar în fine, nu comentez asta, veți ieși în hală pentru că mai sunt lucruri frumoase pe afară și în hala următoare. Vreau să vă arăt modelele, machetele elicopterelor pe care statul român, Ministerul Apărării, vrea să le cumpere. Două modele Bell. Mergem acum să le vedem. Aici este un Duster cu șenile. A fost un articol de ăsta cu titlu bombastic, spunea cel mai scump Duster produs vreodată pentru că are șenile. Acum toți, dacă l-acoperi cu diamante, devine acela cel mai scump Duster produs vreodată, nu contează funcțiunea specială, modificată, de fapt, cu astfel de șenile și inclusiv jandarmeria are unul, doar că acesta este Dusterul nou. E cel care se produce acum la Mioveni. Sistemul Thales de care vă spuneam, Groundmaster 200. Containerul de comandă, înăuntru stau operatorii, cred, sau poate pur și simplu este, sunt echipamentele necesare radarului în sine și operatorii stau în alt container care vine cu altă mașină. Cu niște ani am lucrat și eu la un astfel de container. Cred că vi-l pot și arăta, dar am trecut de el. Era montat pe un radar gap filler ceva mai încolo, un sistem Lockheed Martin.
Gap filler fiind un radar de care se utilizează cum ar fi pentru a umple anumite zone în care n-ai acoperire de la radare mari. Aici avem un Bell 505 Jet Ranger, e un elicopter cunoscut prin diverse filme. E varianta civilă. Crezi că vrea cineva un elicopter? Cei de la Bell vor fi bucuroși să vândă unul. Vedeți, intrăm în hală însă unde sunt cele militare, care vă spuneam că vrea și statul român să cumpere 45 de bucăți. Dacă nu mă înșel. E mai greu cu intrarea. Ok. Asta este hala care arată mai bine. Standuri ceva mai frumos, așa? Ah, asta e un alt container. Nu sunt expuse elicopterele aici, dar sunt machetele lor. Deci acesta este Bell AH-1Z Viper. Este urmașul celebrului Cobra. Deci Cobra a fost... Salut! Scuze, revin. Revin-o că vreau să... Deci Cobra a fost prima generație, Viper este a treia. Are o combat range, cum se cheamă, 131 de mile nautice, adică vreo 200 de kilometri ajunge. Poate fi echipat cu rachete Sidewinder și cu 16 Hellfire, dacă nu mă înșel, are mitralieră în bot, în fine, e complex. Și acesta este elicopterul de transport UH-1Y, este cel numit Huey de US Marines, e celebru după Vietnam, doar că desigur vorbim de varianta la zi, dezvoltată acum câțiva ani. Ce este interesant la acesta, deci statul român vrea să cumpere 24 de Viper și 21 de elicoptere de transport. Acolo în cap între 8 și 12 soldați, în funcție de echiparea lor. Ce este interesant este că 85% dintre piese sunt comune. Deci dacă le iei la pachet, este foarte ușor să le repari, să le întreții și să pregătești oamenii pentru ambele variante. Bine, momentan statul român abia a trimis o cerere de ofertă către statul american, care va face vânzarea de fapt, și statul american a trimis una către Bell. Sunt multe etape de parcurs aici, se vor trimite oferte concrete, se vor analiza, se vor negocia programele de pregătire, de antrenament, de... cantitățile de diverse piese de schimb și muniție și așa mai departe. Se va semna un contract, va trebui aprobat de Congresul American și de diverse alte organizații și dacă avem noroc, cândva vom avea astfel de elicoptere. Sigur, s-ar putea să alegem în schimb elicoptere Boeing sau Sikorsky sau cine mai produce asta, nu știm încă. Dar se pare că suntem singurul stat din zonă care dorește să ia la împreună și elicoptere de transport și de atac. Sunt acele Viper. Deci, cum spuneam, acesta e un pavilion. Aici avem un alt autovehicul Tirania. Un ATV. Standul Lockheed Martin, care a venit cu machete de tot felul de echipamente, inclusiv un F-35. A fost frumos să vină și un F-35 la București să-l vedem, dar nu acum. Acolo în spate vedeți însă Sandcat de la Elbit. Elbit este o firmă israeliană, dacă nu mă înșel. O altă mașină de luptă. Dar nu, văd că nu-i pe aici. Categoria Light Armored Vehicle, mașini de 4 lari. Bun. Aici, dacă reușim să trecem de oamenii care dau insignii, mai ieșim un pic afară pentru că mai e ceva de văzut. Mai sunt niște rachete expuse pe aici, Mistral, și într-o parte era un Exocet, dar cred că nu e la scară pentru că părea foarte mic. Hei, salut! Salut! Bun, am ieșit din nou afară. Vedem altă tehnică militară aici.
mă rog, vedem de pe partea cealaltă. UAV-uri. Coloană lungă de mașini oficiale aici, ori a venit cineva, ori, nu știu, se pleacă. Cred că se pleacă, pentru că expoziția este în oficial peste 2 ore și cred că lumea deja începe să strângă standurile, dar dacă acum au vrut să vină oficialii, acum o să venim. Nu ne pasă, intrăm în hală. Bun, ce vreau să vă arăt aici la Raytheon. Niște rachete. Cred că sunt la scară, dacă nu sunt la scară și le vedem și mai mari, e cu atât mai ciudat. Acesta este AIM-9X Sidewinder, care cred că îl știți din jocurile video. Foarte lung, deci e 2 metri și mă așteptam să fie ceva mai mic. Mai sus o rachetă NSM, Naval Strike Missile. Nișoare care pozează. Mă rog, pe partea cealaltă mai sunt și altele. Dar e foarte greu de ajuns la ele. Deci cred că este o mașină turcească de luptă și mai sunt ceva echipamente acolo de scafandri. În fine, sunt unii care vând puști, armament. Aici avem un robot de dezamorsare, un așa numit robot TOD. Și cam așa a fost turul rapid prin hala azi, să ieșim din nou afară să ne mai uităm la niște mașini de luptă și încheiem. Unde era doar o palmă. Cel puțin asta. O rochie de camuflaj, interesant. Bun. Și am ieșit din nou afară. Vedem din nou TR-85M1, tancul românesc. Și în stânga Ghepardul, sistemul antiaerian. Să nu mă calce vreo mașină pe aici, nu mă calcă. Alte vehicule aici. Privim acum și pe partea cealaltă. Vedeți aici este un radio relay shelter. Iată și o mașină, aici mai încap niște soldați. Ce să zic, înghesuială mare, n-aș vrea să fiu într-o astfel de mașină fără nicio fereastră înghesuită rău când se mai și trage în ea. Sigur, trebuie să fie blindată, nu poate avea ferestre, dar cred că e o senzație foarte ciudată să auzi focul eventual chiar pe blindajul mașinii și să nu știi exact ce se întâmplă, doar să sper că va fi totul bine. Ce telefon transmiți? Un Note 8 la Samsung, dar cred că se vede foarte bine pentru că folosesc un stabilizator de fapt de mână, un Zhiyuntech Smooth Q. Am scris cândva un review pe blog pentru el. Călcăm și noi aici o bandă. Sperăm că supraviețuim. N-am observat nimic. Bun. Avion de transport. Ceea ce este un Spartan, ce e? Un alt elicopter Puma. Iare 330. Acesta este de ambulanță aeriană. Hai să vedem dacă putem intra în avion, nu? Deși eu l-am mai văzut și am mai pus și pe blog fotografii când a fost ziua porților deschise la baza 90 de la Otopeni. Intru, dar haideți să vedem un pic aici. Verifică, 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 primele să-și vă invitați. Voi veni pe
Cam așa arată în interior. Aici stau pasagerii bine legați și probabil că îi gândi pe parașutiști. F-16 din nou, cel din dotarea forțelor românești, Șoimul. Și aici un sistem numit gap filler. Despre acesta vă spuneam că am lucrat și eu la containerul pe care îl vedeți în spate când au făcut românii un astfel de container. Acesta este făcut cum ar fi de Lockheed Martin, cel pe care îl vedeți instalat pe mașină. Oricum și camionul este românesc, e un roman. Și radarul, după cum vă spuneam, un sistem gap filler, adică este dus în locurile unde nu există acoperire radar și o rezolvă această problemă. Nu e ceva interesant de văzut înăuntru. Înăuntru se montează niște racuri cu echipamente, e un sistem de comandă. Radarul este tractat de acest camion, ajunge undeva în vârful muntelui, într-o depresiune, nu știu, și acolo se desfășoară, se ridică, se desface, se pune în funcțiune și este comandat din container, unde aici în partea din spate unde e grilajul vedeți aerul condiționat al acestei instalații foarte mare pentru răcire și în spate tot felul de filtre pentru energie și așa mai departe. Bun, cam asta a fost transmisiunea. Cam acesta a fost PSDA-ul. Pare cum ca de obicei, 8-a ediție, dar sunt cam la fel toate. Și cam acesta a fost și episodul de săptămâna aceasta din Tech 7, o ediție specială de aici de la Romaia. Salut tuturor și mulțumesc că v-ați uitat!